Înființarea în Republica Moldova a Biroului Comun de Informații și Servicii, care permite examinarea adresărilor solicitanților după principiul ghișeului unic, a făcut serviciile mult mai accesibile pentru femeile și bărbații, tinerii și bătrânii din localitățile țării. Noi venim cu serviciile care sunt cele mai solicitate, dar cele mai solicitate servicii sunt, în primul rând, Direcția Asistență Socială, Casa Teritorială de Asigurări Sociale, Agenția pentru Ocuparea Forței de Muncă, Agenția Cadastru, Direcția Economie și de Instituire și Dezvoltarea Întreprinderilor Mici și Mijlocii. De multe ori, oamenii de la sate erau nevoiți să meargă până la centrul raional și să bată pragurile mai multor instituții pentru a-și rezolva problemele. Acum, echipe mobile din cadrul Biroului Comun întreprind vizite periodice în localitățile rurale pentru a le oferi beneficiarilor asistență în mai multe domenii. Ca să rezolvăm problemele, toată vremea trebuie să plecăm la rezină. Nu toată vremea ai și un ban în buzunar ca să te duci și să cheltui pe drum și timpul, că te duci pe 10-15 minute, dar trebuie să stai până și vine autobusul în sat și cheltui aproape jumătate de zi, să treci în zadar. De când s-a deschis Biroul Comun de Informații și Servicii, cu mult mai ușor, fiindcă toate serviciile, informațiile, omul poate să le primească aici pe loc, la primărie. Ne-am interesat ce locuri vacante sunt pe raion ca copiii noștri să întoarcă înapoi în țară, lângă mama, lângă tata. M-am adresat cu întrebarea pentru că bunicul nu a lăsat moștenire pe familia noastră și am vrut să știm care este procedura pentru a ne face documente pentru a intra în drept de proprietate. Am primit niște răspunsuri exacte, înțelease și adică am înțeles care este procedura și ce trebuie să facem mai departe. Localitățile situate în zona de securitate se confruntă cu un șir de probleme nespecifice celorlalte regiuni ale țării. Toate localitățile noastre sunt situate în 3 platouri, 15 localități și 6 din ele se află în teritoriul controlat de către autoritățile neconstituționale. Deplasarea la serviciile noastre este foarte complicată. Jumătate din terenurile agricole care le avem în raion se află după traseul Râbnița, după Sar-Tiraspol. Accesul persoanelor fizice, agenților economici care dețin aceste terenuri este complicat, adică și chiar este interzis. Beneficiul acestor întâlniri care se efectuează a grupii mobile în localitățile noastre este un lucru foarte binevenit, precum că cetățenii noștri nu este nevoie de a se deplasa cu întrebările lor, problemele care le au, la distanța de, ca exemplu, 15-25 km, de a trece prin posturile astea așa numite transnistrene, unde să fie controlați, ei aici pe loc să pun problemele lor care le au la moment, grupele mobile prin formă scrisă sau în formă de informație telefonică, de să dă răspuns la cetățeni și e un lucru binevenit. Reprezentanții autorităților publice locale de nivelul 1 și 2 apreciază avantajele activității birourilor comune de informații și servicii. Creând acest birou comun de informații, serviciile se deplasează către beneficiar și asta este avantajul pentru beneficiar, dar și pentru primărie, administrațiile publice locale de nivelul 1, deoarece și ei se simt mai aproape de aceste servicii, fiindcă și administrațiile publice locale au la fel întrebări exact ca și cetățenii simple. Pentru noi, ca administrație publică locală de nivelul 2, la fel este un avantaj, deoarece noi reușim ca în urma vizitelor care se fac în teritoriu, să facem o totalizare a întrebărilor care apar în teritoriu și să ne implicăm în rezolvarea lor ca să le preîntâmpinăm pentru alte localități. Un avantaj al beneficiarilor în deplasările Biroului Comun de Informare și Servicii este prezența tuturor specialiștilor din teritoriu în frunte cu primarul, care ne asistă în unele neclarități în audiență cu cetățenii, prin ce se demonstrează atât oportunitatea cât și avantajul transparenței. Biroul Comun a deschis calea pentru funcționarea unui sistem coordonat de prestare a serviciilor în beneficiul femeilor și al grupurilor vulnerabile ale populației.
Plecam eu însăși la Rezina ca să pot să mă consult în diversele probleme cu care se adreseau eu la mine. Mai ales mame tinere care aveau copii mici, 1 sau 2 sau chiar 3 și era foarte greu ca să se deplaseze în centrul raional. Acest birou îmi va rezolva foarte multe probleme care țin de activitatea mea personală, deoarece nici eu ca primar nu pot să cunosc toate cele ce îi preocupă pe cetățenii mei. Prima dată când echipa mobilă s-a deplasat la noi în teritoriu pentru a primi în audiență cetățenii, așa să zic, la început lumea a fost mai retrasă, deoarece n-a știut în ce constă serviciile prestate de acest birou comun de informare și servicii. Când s-a deplasat a doua oară echipa în teritoriu, deja lumea a venit cu mai multe întrebări, adică deja serviciile au intrat mai bine în comunitate, așa să zicem. Oamenii care s-au adresat cu o problemă la birou capătă încredere, fiindcă specialiștii sunt competenți în domeniu. Dacă nu este soluționată pe loc întrebare, se iau datele de contact a cetățeanului și este posibilitatea de a apela cetățeanul și până la urmă oricum îi se dă un răspuns ca să fie îndreptat pe calea care trebuiește. În prezent, birourile comune de informații și servicii sunt funcționale în 22 de raioane ale Republicii Moldova. Studiul efectuat în vederea analizei eficienței activității biroului în zona de securitate arată că acesta contribuie la sporirea accesului femeilor, în special a celor vulnerabile din spațiul rural, la informațiile și serviciile publice, acestea constituind 65% din totalul beneficiarilor. Birourile din Criuleni, Dubăsari și Rezina au fost create cu sprijinul UN Women cu asistența financiară a Uniunii Europene și Programului Națiunilor Unite pentru Dezvoltare în cadrul proiectului Sporirea abilității economice a femeilor din localitățile de pe ambele maluri ale râului Nistru în Republica Moldova. Acest proiect vine să sprijine realizarea programului UE PNUD, susținerea măsurilor de promovare a încrederii.